Piesa asta e pentru toți cei care știu cât de greu, dar și cât de frumos e să fii părinte. Aici să-ți alunge jalea, cine să-ți lumine calea. Dar eu mă trezi deodată să fiu și mamă și tată, la doi prunci fără de vină. Știam, nu știam, eram lumină, că de când omul-i lăsat, nimeni n-a-și învățat, mă. În grabă prinzând la minte, învățam a fi părinte. Dacă ți-a plăcut piesa, dă un like și un follow și scrie-mi în comentarii dacă vrei să mai auzi astfel de piese.